nașa, bogătașa, nașa, nașa. Faceți loc că vine nașu, nașu, da, nașu. Vine nașu, bogătașu, nașu, da, nașu. Raluca și Walter Zenga au fost nași pentru fiul omului de afaceri Nicu Ghear. Ceremonia religioasă și petrecerea de nuntă nu au avut loc în România. Chiar dacă nu au avut loc în România, foarte mulți artiști de la noi au zburat peste mări și țări pentru a încinge atmosfera. Haideți să vedem și noi cum s-au distrat invitații și ce ținute au purtat. A venit nașu, nașa! Nunta de vis, la care au luat parte peste 500 de invitați, a avut loc într-un peisaj de vis în localitatea austriacă Innsbruck, acolo unde familia Gheară deține reședința de iarnă. Nașii au purtat ținute demne de covorul roșu. Raluca a strălucit într-o creație a unei case de modă din Italia, o rochie lungă și diafană care a costat-o 4.000 de euro, iar Walter a purtat un sacou negru, elegant, dar misterios în același timp. Nașul a scos din buzunar aproximativ 2.700 de euro pentru costumul impecabil. Chiar dacă a fost o nuntă de fițe, mirii nu au renunțat la tradiții și le-au respectat cu sfințenie. Ceremonia religioasă a fost una foarte emoționantă atât pentru miri cât și pentru Raluca și Walter Zenga. După ce au respectat toate tradițiile, petrecerea de nuntă s-a mutat într-o locație de vis, iar Anda Adamu, Pepe, Nadir sau Marcel Pavel au fost doar câțiva dintre artiștii care au încins atmosfera. Una dintre surprizele serii a fost duetul dintre Nadir și Marcel. Nadir a oferit un show pe cinste. Și ce credeți? Artistul nu a venit singur, ci însoțit de mama fetiței sale, de lângă care nu s-a dezlipit toată noaptea. Muzică, dans și multă voie bună. Ciprian Marica s-a numărat și el printre invitații de seama ai marelui eveniment din familia Gheară. Momentul tortului, unul superb de altfel, învelit în ciocolată albă și decorat cu foițe de aur, a făcut deliciul celor prezenți. Hai, tată, pe înainte! Puteți să-i pupați, să-i felicitați și să faceți poze, să
Petrecerea s-a încheiat cu focuri de artificii ca în povești.